Dacă cineva are impresia că ceea ce face Donald Trump nu are efect și nu afectează direct Statele Unite ale Americii, astăzi am două contraargumente să le spun că se înșală. Să le spun că se înșală amarnic și acum mă refer la știrea care a venit ieri ca un trăznet deasupra Statelor Unite ale Americii, după Davos, după încheierea summitului de la Davos, unde Donald Trump a participat, mulți oameni de afaceri și investitori din Europa l-au văzut și și-au pus problema sănătății sale mentale după acel discurs fascistoid de ment pe care l-a avut. Și iată, suedezii au decis să retragă 110 miliarde, iată știrea, demența lui Donald Trump face daună mare în Statele Unite. Donald Trump a primit plăcuța suedeză. Asta este știrea pe care am prezentat-o eu ieri. Fondul de pensii al Suediei, în valoare de 110 miliarde de dolari, tocmai a retras cea mai mare parte a banilor din trezoreria Statelor Unite ale Americii. Motivul invocat de către investitori este politica imprevizibilă a Statelor Unite ale Americii. După prostia asta, iată, ieri seară, Donald Trump, sau mă rog, cei de la Casa Albă, apare pe site-ul oficial al Casei Albe, care publică fotografii cu Trump de mânuță cu un pinguin în Groenlanda, mergând așa către Groenlanda, se vede în depărtare, iată, steagul groenlandez, și știindu-se foarte bine că nu există pinguini în Groenlanda, că pinguinii sunt la sud. Dacă lumea are impresia că aceste lucruri nu afectează în mod direct imaginea Statelor Unite ale Americii și bănuții, mai am un argument să vă spun. Americanii s-au făcut de râs la exercițiul din Norvegia. Am o știre foarte interesantă, o să dezbatem destul de mult această știre, pentru că, așa cum veți vedea, finlandezii i-au umilit efectiv într-o zonă polară, ca să spun așa, în care americanii s-au milogit de ei să le spună finlandezilor: lăsați-o mai moale, lăsați-o mai încet. Asta demonstrând din nou că Statele Unite ale Americii nu au nici o expertiză, așa cum veți vedea, nu au nici măcar sprăgătoarele de gheață pentru a ajunge și a controla Groenlanda. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: negociatorii ucraineni și ruși s-au întâlnit la Abu Dhabi pentru discuții mediate de către SUA. Armata SUA este slab pregătită pentru operațiuni arctice. Atenție, trupele finlandeze le-au forțat să se predea în timpul exercițiilor din Norvegia. Oleksandr Syrskyi spune că forțele armate ale Ucrainei schimbă filosofia înfrângerii inamicului. Casa Albă a publicat fotografia cu Trump și un pinguin în Groenlanda. Ce îmi vine să plâng așa când mă văd pe bunicuțul Trump cu acest pinguin care ține în mână, sau mă rog, în aripă, mai bine zis, steagul Statelor Unite ale Americii. În depărtare se vede steagul Groenlandei, da? Și mergând de așa frumos, neștiind ce de la Casa Albă, că nu sunt pinguini în Groenlanda, dar ei vor Groenlanda. Casa Albă a publicat o imagine generată cu inteligență artificială cu președintele Trump, un steag american și un pinguin pe fundalul unor simboluri groenlandeze. În fotografie, Trump merge lângă un pinguin care ține un steag american, amândoi se îndreaptă spre steagul Groenlandei, îmbrățișează un pinguin, scrie în descriere. Este demn de remarcat, chiar lacrimogen ar fi, dacă n-ar fi atâta imbecilitate, este demn de remarcat faptul că pinguinii nu trăiesc în Groenlanda sau în zona arctică în general, ci doar în emisfera sudică, mai exact în Antarctica. Mai mult, imaginea arată că Trump și însoțitorul său lasă urme identice în zăpadă, care însă nu seamănă cu urme umane. Deci, probabil, acest Donald Trump o fi vreun extraterestru, o fi vreun alien,
Trump a subliniat frecvent importanța, așa cum știm, strategică a Groenlandei pentru Statele Unite. El a spus că insula este esențială pentru securitatea națională a Americii datorită amplasării sale în regiunea arctică. O fi, dar n-au nici mijloace să o cucerească. Și dacă toți suntem aici, hai să vă dau știrea asta. Armata SUA, slab pregătită pentru operațiuni arctice, trupele finlandeze le-au forțat să se predea în timpul exercițiilor din Norvegia. Iată-i săracii, cum stau ei la un foculeț din ăsta mic, sperând să se încălzească. În ciuda declarațiilor lui Trump despre intențiile sale de a proteja Groenlanda, armata americană are capacități limitate pentru operațiuni în Arctica. În plus, armata americană este în urma țărilor scandinave și a Marii Britanii în ceea ce privește antrenamentul pentru operațiuni în climate reci. După cum se menționează în publicație, SUA are resurse militare și experiență limitate pentru operațiuni în Arctica. Aliații europeni ai NATO, în principal țările scandinave și Regatul Unit, sunt cei care au trupe capabile să opereze eficient în această regiune. Una dintre sursele publicației din cercurile militare a declarat că în timpul exercițiilor anuale de iarnă ale NATO, Joint Viking, din nordul Norvegiei, în 2025, trupele americane au întâmpinat dificultăți. Organizatorii exercițiilor au fost nevoiți să le ceară rezerviștilor finlandezi care jucau rolul inamicului să fie mai indulgenți față de americani. Finlandezilor li s-a spus să nu-i mai atace pe americani pentru că era umilitor și demoralizant, a spus sursa. SUA depind de asemenea de Finlanda pentru tehnologia avansată a flotei de spărgătoare de gheață, în special SUA a comandat 11 spărgătoare de gheață din Finlanda, dintre care 4 vor fi construite în șantierele navale finlandeze, iar restul în SUA. Dacă SUA vor să invadeze Groenlanda, mă îndoiesc că o să mai primească aceste spărgătoare de gheață. Această schemă ar trebui să permită constructorilor navali americani să câștige experiență de la partenerii lor finlandezi și să transfere treptat producția către șantierele navale din SUA. Deci Statele Unite ale Americii nu sunt ei buricul lumii și nu sunt ei cei mai buni și cei mai tari în toate domeniile. Mai sunt și europeni, iată, în domeniul acesta. Europenii au cunoștințele necesare. Dacă Trump vrea să protejeze regiunea, alege calea greșită, iritându-și aliații arctici, a declarat o altă sursă din cercurile militare. Acum ați înțeles de ce s-au ținut așa de tare europenii când a fost vorba de Groenlanda? Pentru că știau că Trump mănâncă rahat. Știau cât de slabe pregătite sunt trupele americane pe această secțiune și probabil nici n-au echipamente militare corespunzătoare, așa cum au finlandezii, suedezii, norvegienii, danezii, cei din Marea Britanie, britanicii, da? Nu există o amenințare militară imediată, dar Groenlanda este bogată în minerale, of course. Toată lumea își dorește o parte din plăcintă, așa că există riscuri comerciale și de securitate pe termen lung care trebuie gestionate. NATO are o strategie bună pentru utilizarea forțelor, care poate fi extinsă dacă este necesar, dar rolul și scopul trebuie convenite, a declarat generalul Sir James Everett, fost comandant suprem adjunct al forțelor aliate din Europa. Potrivit lui Trump, SUA au ajuns la acorduri privind accesul militar deplin și nelimitat în Groenlanda în cadrul acordului cadru cu NATO. Anunțul acordului cadru a venit după ce Trump a retras amenințările anterioare de a impune tarife vamale și a exclus posibilitatea unei preluări militare a Groenlandei. Nici nu aveau cum să facă acest lucru. În dimineața zilei de 24 ianuarie, liniile verde și roșu ale metroului din Kiev funcționau cu un program limitat din cauza pagubelor descoperite după bombardamentele care au avut loc. Trebuie să spunem că rușii au atacat din nou masiv azi noapte Ucraina, au atacat din nou infrastructură critică, energetică, dar și civilă. Deci așadar, după bombardament, trenurile nu au putut transporta pasageri între malul stâng și cel drept al capitalei. Există de asemenea probleme cu alimentarea cu căldură și apă de pe malul stâng. Potrivit autorităților orașului, în timpul unei inspecții a zonei deschise a liniei verzi, au fost descoperite daune la gard ca urmare a bombardamentelor din timpul nopții. Prin urmare, serviciul feroviar de pe această linie este suspendat în prezent. Serviciul de călători este asigurat pe două dintre secțiuni între stațiile Sireț și Vidu Beach,
și între stațiile Oscorski și Krasny Kutor. Iată, avem o știre de ultimă oră, ca să zic așa, dar atât de actuală, pentru că negociatorii ucraineni și ruși care s-au întâlnit la Abu Dhabi pentru discuții imediate de către Statele Unite, axate pe disputa teritorială din Donbass, au ajuns la niciun acord, fără niciun compromis, relatează Reuters. Kievul continuă să respingă cererea Moscovei de a ceda întreaga regiune Donetsk, în timp ce Kremlinul consideră concesiile teritoriale o condiție cheie. Zelensky a declarat că Rusia trebuie să demonstreze disponibilitatea de a pune capăt războiului pe care l-a început, dar a adăugat că este prea devreme pentru a trage concluzii. Alexander Syrskyi, șeful forțelor armate ale Ucrainei, spune că armata ucraineană a schimbat filosofia înfrângerii inamicului. Războiul din Ucraina nu este un conflict local în Europa de Est, este un spațiu în care se decide viitorul securității globale. Ceea ce se întâmplă astăzi în apropiere de Pokrovsk, Kupiansk sau în Marea Neagră va determina abordările și acțiunile armatelor euroatlantice de mâine. Alexander Syrskyi a afirmat în timpul discursului său de la dialogul strategic din cadrul reuniunii Comitetului Militar la nivel de comandanți șef, împărtășindu-le colegilor cum s-a schimbat fața războiului modern și de ce vechile dogme nu mai funcționează așa cum se așteptau unii. El a cerut să privim război ca un fenomen care evoluează mai repede decât pot scrie manualele despre el. Acesta a subliniat că adaptarea ucraineană constă în tehnologie și descentralizare. Și are 3 puncte pe care le specifică. Schimbăm filosofia distrugerii în loc de foc masiv pe anumite zone, adică bombardamente la grămadă, așa cum fac rușii. Trecem la distrugerea precisă a țintelor folosind mijloace ieftine. Costul unei drone este de aproximativ $500, iar valoarea unei ținte distruse este de milioane. Fără superioritate sau cel puțin paritate în domeniul tehnologiei electronice, armele de înaltă tehnologie se transformă în fier vechi. Am învățat să creăm un dom de luptă electronic pentru a proteja echipamentul și pentru a săpa tranșee pentru lupta electronică și pentru infanterie. Anul trecut, datorită parțial tehnologiei, Ucraina a reușit să reducă pierderile totale cu 13% față de 2024. Alexander Syrskyi a mulțumit în mod special țărilor partenere pentru sprijinul acordat, fără de care Ucraina nu ar fi supraviețuit. Trecem la ziua 1431 a războiului din Ucraina. Unitatea de operațiuni speciale SBU Alpha din Ucraina a distrus peste 400 dintre dronele de atac Shahed rusești în doar câteva luni. Noile echipe de interceptare a apărării aeriene protejează orașele ucrainene de dronele folosite de Rusia pentru a teroriza zonele rezidențiale, spitalele și infrastructura energetică. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 930 de militari, 4 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie. Ucrainenii, de asemenea, au lovit și un mijloc de apărare antiaeriană rusesc și au doborât 772 de drone rusești. Să vedem ce ne spun cei de la Deep State, ce spun hărțile Deep State și avem pentru ultimele 24 de ore. Începem cu Herson, cu sudul, Herson-Zaporozhye. Așa cum putem observa, n-au existat modificări ale fronturilor în această zonă. Din câte văd eu, și în zona Pokrovsk-Mărnograd lucrurile sunt neschimbate, nu neapărat stabile. Și vedem că în zona Kostiantinivka, da, aici este Kostiantinivka,
rușii au avut un avans în două zone, la nord și la sud de Constantinivka, nord-est și sud-est de Constantinivka, avans rusesc de aproximativ 4 km, 3-4 km pătrați, deci nu unul semnificativ. Mai la nord, dacă privim către Kupiansk, vedem aceeași hartă neschimbată, da? Cu unele zone controlate de către armata rusă și zona gri, disputate intens de către ucraineni și ruși. Iar mai la nord, în regiunea Kharkiv, observăm că în zona Vovchanskului n-au mai existat dezvoltări ale fronturilor. Zona Sumă-Kursk, de asemenea, observăm o stabilitate a fronturilor. Trecem la evoluția campaniei ofensive rusești la data de 23 ianuarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Putin s-a întâlnit cu o delegație americană la Moscova noaptea de 22 spre 23 ianuarie și a convenit asupra unor întâlniri trilaterale ale grupurilor de lucru SUA, Rusia și Ucraina la Abu Dhabi în zilele de 23 și 24 ianuarie. Deci astăzi este ultima zi. Din câte văd eu, nu o să existe nicio modificare, așa cum am văzut. Rușii continuă cererile maximaliste, ucrainenii, bineînțeles, nu vor renunța la centura de fortărețe din Donbass. Kremlinul încearcă să-l preseze pe Trump să abandoneze procesul de negocieri cu Ucraina și Europa, pe care le-a condus, și să cedeze cerințelor formulate de Rusia la summitul SUA-Rusia din august 2025 din Alaska. Kremlinul este angajat într-o campanie informațională adresată partenerilor Ucrainei, care încearcă să prezinte control asupra Donbassului, drept principala problemă de discutat în negocierile de pace, însă declarațiile oficialilor ruși pentru publicul intern au confirmat în repetate rânduri că cerințele Rusiei depășesc estul Ucrainei. Sprijinul pe termen lung pentru economia și reconstrucția Ucrainei este esențial pentru securitatea Ucrainei, dar nu înlocuiește garanțiile solide de securitate care descurajează viitoarele agresiuni rusești. Oficialii Kremlinului au indicat că Rusia dorește să își folosească activele înghețate în Statele Unite pentru a aduce beneficii economiei rusești și a compensa costul invaziei la scară largă a Rusiei, așa cum a evoluat recent Institutul pentru Studiul Războiului. Kremlinul se pregătește probabil să gestioneze cu atenție planul de succesiune pentru liderul Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, pentru a evita un transfer tumultos al puterii, care ar putea duce la tulburări în Cecenia și a deturna resursele cecene de la războiul din Ucraina. Ministrul ucrainean al apărării Mihailo Fedorov l-a numit pe Sergei Strechenko consilierul Ministerului Apărării ucrainean cu privire la extinderea utilizării dronelor pe front. Forțele rusești au avansat recent în apropiere de Slaviansk și Novopavlivka, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 23 ianuarie cu zona cu axa nordică, regiunea Sumă, Vovchansk, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Constantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!